Ce faceți bun weekendul acesta? Eu vă propun o negresă simplă și delicioasă. Este o rețetă mai veche de-a mea, dar care merită din plin să fie readusă în atenție. Vă provoc să o faceți chiar azi! Ingrediente. Pentru blat avem nevoie de 5 ouă, 200 de grame de zahăr, 200 de grame de unt gras Covalac de țară, 3 plicuri de zahăr vanilat sau zahăr cu aromă de rom, 180 de grame de făină, 50 de grame de cacao, 7-8 grame de praf de copt și un sfert de linguriță de sare. Pentru sirop avem nevoie de 250 de ml de lapte gras Covalac de țară, 20 de grame de cacao, 100 de grame de zahăr și 100 de grame de ciocolată cu 50% cacao, iar pentru decor mai avem nevoie de 100 de grame de nucă măcinată. Mai întâi preîncălzim cuptorul la 190 de grade Celsius pentru că aluatul de negresă se face foarte repede. În făină adăugăm pudra de cacao și praful de copt. Se omogenizează. Tăiem untul gras Covalac de țară bucățele și îl punem la topit, dar nu înainte de a fura o feliuță ca să ungem tava. Punem cele 5 ouă într-un castron încăpător. Peste ele turnăm zahărul destinat pentru blat, zahărul aromat și sarea. Mixăm la viteză mare. Ne oprim când obținem o spumă densă care lasă dâre vizibile în urma paletelor, așa cum vedeți aici. Dacă consistența este mai lichidă de atât, înseamnă că mixarea trebuie continuată. Următorul pas este să adăugăm untul topit, tot odată, și amestecul de făină. Se mai mixează un minut, doar până ce noile ingrediente s-au încorporat. Se toarnă în tavă și se dă la cuptor timp de aproximativ 25 de minute sau până ce o scobitoare introdusă în centru iese curată. Cât se coace, putem face siropul. Într-o mică crăticioară amestecăm zahărul și pudra de cacao. Făcând acest lucru înainte, ne asigurăm că pudra de cacao nu va face cocoloașe. Dizolvăm cu puțin lapte și omogenizăm. Apoi adăugăm și restul de lapte prevăzut în rețetă. Punem pe foc și aducem la fierbere. Când dă în clocot, adăugăm ciocolata și putem stinge focul. Amestecăm până când ciocolata este topită și sosul este gata. După ce scoatem prăjitura din cuptor, o lăsăm puțin să se răcească, apoi o răsturnăm. Partea aceasta de jos va fi fața prăjiturii pentru că este mult mai dreaptă. Porționăm negresa, o punem înapoi în tavă și vărsăm sosul peste ea. Serviți decorată cu nucă măcinată. Să vedem cum arată negresa și în interior. Este o prăjitură de casă foarte moale, pufoasă, gustoasă, dar foarte simplă.